Aproape 15.000 de persoane s-au strâns sâmbătă în fața guvernului. Cu pancarte și portavoci, românii au scandat timp de 2 ore mesaje anti-USL. Rând pe rând, democrat-liberalii au luat cuvântul. Există speranță, avem forță, putem să învingem, trebuie să începem azi, aici, această victorie, la 2 pași de locul în care semenii noștri au început victoria asupra comunismului. Președintele PDL, Vasile Blaga, a trecut încă o dată în revistă nereușitele guvernului Ponta. Lasă tinerii fără locuri de muncă! De 20 de luni nu este zi dată de Dumnezeu în care fac tot posibilul ca să ne depărteze de Europa. Ori noi suntem azi în Piața Revoluției din București, tocmai că dorim continuarea parcursului nostru european. Alături de simpatizanții și membrii PDL din țară au fost și șefii PDL Botoșani. Am venit foarte mulți din toată țara să dovedim că Partidul Democrat Liberal există. Partidul Democrat Liberal este cea mai puternică forță de opoziție din România și cred că este pe măsura ceea ce vedeți în spate și ați văzut până acum, este pe măsura la ceea ce spun eu. Critici dure la adresa cabinetului Ponta a avut și vicepreședintele Dan Humelnicu. Știm foarte clar cum pe sub masă, la miez de noapte, parlamentarii și-au stabilit superimunități, cum vor să vândă țara bucată cu bucată, cum fac ceea ce nu s-a întâmplat niciodată până acum. De aceea este normal și este civic, dacă vreți, chiar și pentru un partid politic, să fie alături pentru statul de... Mitingul democrat-liberalilor a pornit din fața Ateneului Român și s-a încheiat în Piața Victoriei. Este semnalul opoziției din România că așa nu se mai poate. Ne-am propus mai mult. Ne-am propus astăzi aici să arătăm românilor că dacă unii sunt 70% în Parlament, românii nu sunt singuri. Sunt acasă în sărăcie, în plasare și în lipsă de speranță. Și normal să ne vadă aici
cum ne-a văzut de fiecare dată când am știut să apărăm valori, când am știut să oferim lecția de demnitate Europei, că România e nu cum vor unii. România merită mai mult să-și respecte eroi. E o forță, nu e un paravan. Partidul Democrat Liberal nu e o cârpă de șters. Nu e o cârpă de șters lucruri care nu-ți convin. Partidul Democrat Liberal nu este locul în care ipocrizia să fie dusă la maxim. Partidul Democrat Liberal nu este nici măcar locul oamenilor care stau cu fundul în două luntri. Sunteți atât de mulți, eram optimist când am gândit să organizăm acest meeting, dar trebuie să recunosc că depășiți toate așteptările noastre și vă mulțumesc. Asta înseamnă că iubiți portocaliul, că iubiți verde rorați, că iubiți PNL-ul. Aici sunt risipiți banii dumneavoastră. Aici e guvernul USL, guvernul PSD-PNL și trebuie să spunem mai des, USL e PNL plus PSD. S-a strâns tot ce e mai rău și mai nepriceput în această țară. Au ajuns să schimbe câte 4 miniștri pe un minister pe an. În 20 de ani nu s-a mai văzut așa ceva. USL e vinovat față de români, din care a făcut un popor de pădubiți și vor să facă un popor care să stea cu mâna întinsă în speranța că numai așa primarilor îi vor convinge să-i voteze anul ăsta.